Fenolftaleină, da? Tu arăți, o să surprindă acest lucru. Numai, vă rog, da? Fenolftaleină, 2-3 picături, ridici și strângi, da? Una, două, ajută-te. Bun. Acum, o să te rog, cu ajutorul cleștele metalic, Diana, așa, desfaci sticla de sodiu. Așa. Iei o bucată pe care o pui pe hârtia de filtru pentru a absorbi puțin stratul de petrol de la suprafață, o bucată mică, Diana. Așa, da, o să tăiem oricum. Pune-o pe hârtia de filtru și pe sticla de ceas. Bun. Așa. Închidem sticla de reactiv. Acum, îți iei spatula în mână, acolo și cleștele ți le lași în mână și ca și cum ai mânca cu culița și cu cuțitul. Acum, poți pe mine să nu mă filmezi puțin, da, Andreea? Da? Tăiați voi după aceea. Deci cum vei face? Încercăm să îndepărtăm ceea ce are sodiu în plus. Da? Tăiem, stai să vedem. E ok. Cred că este suficient. Voi tăiați aceste, deci nu eu trebuie să intervin în aceste imagini, ci doar voi. Să vedem dacă avem o bucată. Nu-i prea ok. Hai să mai luăm o bucată, că are foarte mult strat la suprafață și puțin sodiu în interior. Cred că deja nu mai am petrol suficient. Trebuie să completăm. Hai să luăm o altă bucată. Tu vei lăsa, Andreea, bucata care a luat-o inițial, da? Da. Uite asta. Da. Și acum o pune-i. Și acum ia să vedem dacă merge. Așa. Da. Acum, Diana, o să te rog și pe tine să îndepărtezi stratul acela și atunci acel lucru va rămâne pe filmuleț până când iei bucata de metal argintiu. Argintiu, exact, ăla e sodiu. Deci ceea ce are la suprafață este stratul de oxid. Așa, mai îndepărtezi. Mai. Bun, poți să mai întorci un pic, să vedem. Așa, bun. Ok. Da? Acum scoate, lasă cleștele un pic și taie în două bucăți. Deschide cleștele, așa, și taie în două bucata aceea. Merge? Mai facem o dată. Lasă-mă un pic. Deci acolo unde intervin eu, voi tăiați. Nu-i voie cu să nu atingem cu mâna sub nicio formă bucata de sodiu, da? Bun. Așa. Asta este bucata. Restul o să introducem, uite, lăsăm două bucăți, dacă e nevoie facem de 2 ori. Restul punem înapoi. Restul pui înapoi, Diana, în vas, deschis. Astea le pui înapoi. Astea pune-le înapoi toate. Așa. Și ce este pe masă, ca să nu atingem cu mâna, pentru că sigur ne varbe. Ok. Bun, ca să nu faceți prostii, vă rog. Bun, închide acum sticla cu reactiv. Și acum ce vei face, Diana? Vei lua o bucată de sodiu, da, pe care o pui pe această hârtie și cu foarte mare grijă, o să te rog, Andreea, un pic mai departe, pentru că reacția este violentă. Deci, Diana, cu mâna ei hârtia și cu foarte mare grijă o introduci în așa fel încât să nu cadă sodiu de pe hârtie. Hai să vedem dacă reușești și eu te ajut. Asta pot să nu tai, Andreea. Așa. Bun. Ai văzut? A căzut. A căzut de pe hârtie și nu se face flacără. Acum o să punem încă o dată. Poate acum.
că a căzut de pe hârtie. O să repetăm. Deci o să repetăm reacția, aruncăm de aici. Opresc.